ești creativ sau nu, fie că te interesează sau nu arta, cred că orice vizită într-un muzeu îți schimbă perspectiva. Și cred că asta e cel mai important, mai ales pentru tineri și nu numai, și mai ales în vremurile pe care le trăim, în care lumea nu mai știe să stea împreună la aceeași masă. Cred că e important să ne întâlnim într-un cadru în care să lăsăm problemele și să ne bucurăm de ce e pe pereți. Este cu siguranță un privilegiu și, apropo de tineri, că despre asta vorbim, cred că avantajul cel mai mare este că lumea nu prea are așteptări. Este totul la nivel de experiment și șansele să uimești și să surprinzi sunt mult mai mari. Deci aștept să văd reacțiile.